A fost o reușită a Partidului Național Liberal în calitate de a iniția, în calitate de a susține acest proiect de lege care a trecut, așa cum v-am spus, în unanimitate în Comisia de Transporturi. Sigur că e o victorie de etapă, pentru că urmează dezbaterea și în alte comisii, și în Comisia de Buget, și în Comisia de Administrație Publică, unde sunt membru, și ulterior să ajungă în Camera Deputaților. Am reușit să impunem câteva amendamente, și anume că acest obiectiv, pe lângă propunerile guvernului, care au spus că această autostradă să poată fi finanțate și cu fonduri guvernamentale, de acord, nu avem nimic împotrivă, pentru că trebuie asigurată cofinanțare, și prin parteneriat public-privat, de acord, pot fi anumite segmente unde poți să folosești și acest mecanism, dar am introdus să poată fi construite pe fonduri europene. Un lucru foarte important și, de asemenea, un amendament pe care noi l-am adus acolo și a fost aprobat, este că acela că în termen de 30 de zile de la adoptarea prezentei legi, guvernul să demareze toate demersurile pentru realizarea studiului de fezabilitate pentru această autostradă. Așa cum v-am spus, este o victorie de etapă, nu ne îmbătăm cu apă rece, dar trebuie să fim perseverenți. Cineva mă întreba, bun, și credeți dacă ați ridicat această problemă, se va rezolva? Nu știu în ce măsură sau cât de repede se va rezolva, dar sunt convins că dacă nu ridicăm această problemă, sigur nu se rezolva. Adică trebuie să ai o dinamică a acțiunilor, trebuie să ai o determinare, trebuie să ai un impact pozitiv la ceea ce înseamnă activitatea legislativă și ulterior activitatea executivă, astfel încât să determin să se întâmple lucruri pozitive. Pentru că altfel, dacă lucrurile rămân într-o zonă statică, într-o zonă a neimplică, sigur că ele trenează și vedem, așa cum vă spuneam și mai devreme, cu întrebarea de rigoare, unde sunt autostrăzile pe care actuala guvernare le-a promis, unde sunt spitalele regionale. În momentul de față nu avem nici o documentație tehnică terminată pentru un spital regional, nu avem nici măcar licitație, dar păi să mai vorbim în construcție un astfel de spital regional. Și știți că s-a propus să fie 8 spitale regionale? Bun, până la alea 8 spitale regionale, de le-am fi văzut pe cele 3 măcar, la nivel de regiune, cel de la Iași, cel de la Cluj sau Timișoara și cel din Sud. Sunt foarte importante aceste lucruri să se întâmple, pentru că promisiunile nu sunt credibile decât dacă vin și cu exemple de realizare. Altfel, rămân niște povești frumos spuse unei populații care este doritoare de a se întâmpla lucruri, care uneori poate fi încântată pe niște lucruri anunțate, mai puțin argumentate, timpul trece și vedem că ele nu se realizează. De asemenea, am propus biroului executiv și s-a acceptat, am și conceput și s-a și votat, avem un demers și noi în biroul executiv de lucru, o petiție publică de strângere de semnături, pe care de altfel o și lansez astăzi, am să vă prezint, este o petiție scurtă, noi dorim să strângem semnături aici, toate materialele de lucru din această săptămână pe cele 3 legi, cu toate adnotările pe care le-am făcut, și pentru că dacă nu te pregătești și nu știi să susții, la un moment dat poți să cazi în desuietitudine. Petiția publică se intitulează Demarați construcția autostrăzii Unirii, Ungheni-Iași-Târgu Mureș, și îndeamnă semnați pentru construcția autostrăzii Unirii, Ungheni-Iași-Târgu Mureș-Cluj-Vama Borș, pentru că doar autostrada aceasta, dacă s-ar încheia doar la Târgu Mureș, nu ar avea o finalitate. Dar având celelalte segmente, o parte pornite, celelalte pe care de a fi pornite, sigur că aceasta trebuie să lege hotarul de est cu hotarul de vest a României. Semnează pentru a scoate zona Moldovei din subdezvoltare și sărăcie, semnează pentru a uni Moldova și Basarabia cu restul României și cu Europa, semnează pentru a cere guvernului să trimită la Comisia Europeană în regim de urgență cererea de finanțare din banii europeni a Autostrăzii Unirii. Demararea construcției Autostrăzii Unirii trebuie să devină urgent o prioritate zero a Ministerului Transporturilor. Zona Moldovei se află într-un stadiu grav de subdezvoltare, cu un salariu mediu de 17% față de media europeană și cu un PIB pe locuitor de 29% față de nivelul mediu din Uniunea Europeană. Parlamentarii Partidului Național Liberal din zona Moldovei inițiază această petiție publică pentru a demonstra că Autostrada Unirii trebuie să fie un proiect prioritar pentru Moldova și pentru întreaga țară. Guvernul PSD-ALDE refuză să construiască Autostrada Unirii cu banii europeni și nu dorește dezvoltarea regiunii Moldovei. Guvernul PSD-ALDE vrea ca oamenii să trăiască în sărăcie și să depindă de ajutoarele de stat pentru a le lua voturile.
Sabotarea construcției autostrăzii care leagă Moldova și Basarabia de vestul României și de Europa condamnă o mare parte a țării la subdezvoltare și sărăcie. Lipsa unei conexiuni între estul și vestul țării îndeamnă pe investitori să evite județele Moldovei. Nerealizarea autostrăzii care leagă estul cu vestul României este o trădare a intereselor naționale. Soluția falsă aleasă de guvernarea PSD-ALDE pentru construcția autostrăzii Iași-Târgu Mureș în parteneriat public-privat amână realizarea acestui proiect la calendele grecești. Construcția autostrăzii Unirii în parteneriat public-privat înseamnă introducerea unei taxe de folosire a autostrăzii care va descuraja atragerea investițiilor în zona Moldovei. Soluția PSD-ALDE este greșită pentru că există bani europeni gratis pentru construcția autostrăzii Iași-Târgu Mureș. Autostrada Unirii este în rețeaua europeană de autostrăzi aprobată și finanțată de Comisia Europeană cu o lungime totală de 318,8 km și o valoare totală de 4 miliarde de euro. Guvernul României nu trebuie să caute soluții fantastice pentru Autostrada Unirii prin formule obscure de tip parteneriat public-privat, ci trebuie să trimită doar o cerere de finanțare la Comisia Europeană. Semnează petiția Partidului Național Liberal pentru a cere Guvernului României să trimită în gem de urgență la Comisia Europeană cererea de finanțare din bani europeni pentru realizarea studiului de fezabilitate pentru construcția Autostrăzii Unirii în an centenar. Aceasta este petiția pe care vă prezint, dacă vreți, în premieră la Roman și pe care o vom lăsa de săptămâna viitoare pentru a strânge semnături, pentru a se vedea că nu este un moft, nu este o pretenție, nu este doar o cerere a Partidului Național Liberal, ci este o necesitate pentru Moldova, este o dorință a moldovenilor, așa cum unirea a fost un ideal pentru toate principatele române și România astăzi se află într-un stat unitar, suveran și independent, așa în acest moment un ideal al Moldovei este această autostradă care va permite un transfer rapid de persoane, de mărfuri, de investiții către această zonă din estul Europei, cea mai săracă zonă din România și din Uniunea Europeană. Eu cred că această acțiune va avea succes, pentru că eu sunt convins că românii își doresc acest lucru, mai cu seamă moldovenii, cei care ar beneficia de realizarea acestei investiții, atât în faza de construcție a ei, când șantierele presupun o forță importantă de muncă implicată în construcția acestei autostrăzi, dar mai ales după finalizarea ei, când sunt convins că investițiile vor găsi un canal bun prin care să se transfere din Ardeal, în acest moment toate orașele Ardealului fiind împânzite cu investiții importante și care se opresc la acest zid natural Munții Carpați. Am trecut cu toții prin Italia, prin Austria sau prin Croația și am văzut salve de tuneluri care permit transferul rapid pe cale rutieră, iar noi românii nu cred că suntem mai puțin determinați, mai puțin inteligenți, mai lipsiți de voință ca să putem realiza un obiectiv major pentru România în general și pentru Moldova în special. Aceasta a fost a treia problemă. A patra problemă este un răspuns. Și am văzut din presă și doresc să vin cu precizări legate de satul olimpic din Roman. Am văzut câteva comentarii a unor șefi de partide, a unor reprezentanți așadar de pe eșichierul politic care își dau cu părerea. Eu aș vrea, în primul rând, să-i răspund domnului președinte PSD Ionel Arsenie, să-i urez bun venit în județul Neamț. Dânsul, din ce constat, este departe de a cunoaște problemele județului Neamț, atât în calitate de deputat, cât și în calitate de președinte de Consiliul Județean. Aceste lucruri trebuiau să-i fie o realitate cunoscută. Aceste lucruri trebuiau să fie bine știute și în același timp să aibă și inițiativa de a susține aceste lucruri. Și aș vrea să vă spun câteva date concrete, tocmai pentru a lămuri lucrurile. Aceste locuințe sociale din satul olimpic, din strada fabricii, au fost construite în guvernarea PSD, dar și în administrația locală PSD, atunci când la conducerea municipiului și Consiliul Local avea majoritate PSD și primarul era PSD. În acea perioadă anilor 2000 s-au amenajat cele patru blocuri din patru grajduri în satul olimpic, după cum urmează. Blocul 1 și 2 în 2001,
cu o sumă de circa 650.000 de lei și blocul 3 și 4 în 2002 cu o sumă de circa 825.000 de lei. Așadar, s-a știut de atunci, decizia a fost una asumată și la nivel administrativ și la nivel politic și cred că domnul președinte PSD Neamț Arsenie nu avea altceva de făcut decât să ia la cunoștință din informațiile pe care le-ar fi adus proprii săi colegi din PSD Roman. Pentru că această acțiune, această activitate a fost opera domniilor lor. Noi am preluat această stare de fapt și ca implicare vă pot spune că încă din primul an de mandat, în 2008, am construit un grup de toalete publice, grupuri sanitare și săli de duș, în număr suficient pentru a deservi cele patru blocuri. Ulterior, am înlocuit toate învelitoarele de la cele patru blocuri. Am înlocuit tâmplărie, ferestre și uși și de fiecare dată, când erau sparte, când se întâmplau lucruri reprobabile și acestea se deteriorau, am fost receptiv și am căutat să nu luați oamenii în curent sau în frig. Am construit sobe în fiecare cameră. Am aprovizionat cu lemne pe perioada rece. Din ceea ce vara curățeam, din tăieri de crengi, de ramuri, din doborătură, din ceea ce se obținea în oraș, sprijineam și ajutam gratis această populație defavorizată. Vreau să vă mai spun că am amenajat acolo în zonă capelă pentru slujbă religioasă. Am amenajat cabinet medical. Am amenajat rețea electrică pe holuri la 24 de volți, tocmai pentru a evita furtul de curent. Se întâmplau anumite lucruri și am încercat să iau și anumite elemente de siguranță, dar și de protecție a celor de acolo. Deci rețea de 24 de volți de iluminat pe holurile acestor blocuri. Curățenia. În fiecare toamnă și primăvară căram zeci de mașini, trimiteam vole care făceau curățenie acolo în zonă. Mai mult decât atât, am căutat să acționăm și pe elementul educativ, instructiv și am dus acele pubele metalice acolo pentru a veni mai ușor căratului mizeriei din zonă și să nu cărăm primăvară și toamna mulți de gunoaie de acolo. Vis-a-vis de educație, dacă am vorbit de acest subiect, vreau să vă spun că prin demersul și susținerea pe care am susținut-o la transportatorii locali, am reușit să realizez transport școlar a copiilor de acolo către grădinițile și școlile din oraș. Așa încât transportul de acolo s-a realizat în mod gratis. Primăria nu a plătit niciun leu, dar în fiecare zi copiii erau duși la grădință și la școală și aduși înapoi. Vreau să vă spun că am mers mai departe și am discutat cu directori de școli și vă dau exemple aici, ca să nu vorbim, v-ați învățat cu mine că eu argumentez ceea ce spun, cu fostul director al liceului cu program sportiv, domnul Petrică Sandu, cu directorul liceului tehnologic Vasile Sav, Dumnezeu să-l odinească, domnul Dan Zaharia, cu directorul școlii Mihai Eminescu, pe atunci domnul Mihai Armanu, cu directoarea de atunci a colegiului tehnic Danu Biana, astfel încât să permitem copiilor din acea zonă, majoritatea aflați într-o minoritate etnică, să vină și să integrăm în clasele majoritarilor. Să știți că nu a fost acest lucru foarte ușor, pentru că dacă revenim la realitatea în care trăim, toți oamenii aclamă faptul că se dorește integrare, se dorește să acționăm în sens pozitiv pentru a educa, pentru a instrui, dar când vine vorba ca anumiți copii din această minoritate să vină transferați în clase unde se află copiii majoritarilor, atunci încep anumite discuții. Iar vrea să se întâmple, dar nu în clasa unde se află copilul lor. Și nu mi-a fost ușor să conving, să lămuresc, să argumentez. Și am făcut astfel de lucruri, inclusiv la școala 3, la grădinița de lângă școala 3, care se află atunci sub tutela liceului cu program sportiv. Domnul director Petre Sandu este în viață și poate spune eforturile și demersurile pe care le-am făcut împreună. Așa încât acea mașină care pleca dimineața făcea un periplu pe la școala Costache Negri, școala 2, din zona Bisericii Precesta Mică, școala 3 de pe Cuza Vodă, liceul Vasile Sav de pe Bulevardul Republicii, școala Mihai Eminescu,
la grădinițe din oraș, căutând să nu ducem copiii către o segregare, ci căutând să facem o dispersie, astfel încât lucrurile să se realizeze natural, printr-un transfer de educație, de instruire, de emoție către copiii minoritarilor de acolo. Deci nu mi-a fost indiferent acest lucru. Mai mult decât atât, am avut o colaborare foarte bună și de-a lungul timpului cu Fundația Pacea, copiii venind și acolo la Fundația Pacea. Am avut de asemenea colaborări și proiecte importante cu Fundația Pacea. Ne-am sprijinit și ne-am ajutat reciproc împreună cu conducerea seminarului Sfântul Francis din Roman, cu Institutului Franciscan din Roman, având un sprijin necondiționat din partea administrației publice locale. Și cei de acolo pot confirma acest lucru, că au găsit în mine un prieten, un partener, un om care să găsească soluții corecte și legale pentru a sprijini și la rândul lor să poată sprijini aceste acțiuni ale noastre. Deci cei care vin și spun că nu a existat o preocupare, că nu a existat, vorbesc pe de rost, cită o poezie pur politică, fără să aibă o urmă de cunoaștere bazată pe o atitudine de demnitate. Eu aș vrea să le spun tuturor că în calitate de primar am încercat să fac maxim posibil. Mai mult decât atât, dumneavoastră presa din Roman cel puțin cunoașteți foarte bine aceste lucruri, pentru că aceste lucruri nu au fost ținute secrete. Dacă vă aduceți aminte și atunci când am mers și am igienizat, pentru că în fiecare vară și toamnă făceam lucrări de dezinsecție, dezinfecție, deratizare în acele blocuri, asiguram verificări medicale, mergeam împreună acolo și duceam rechizite pentru copii, am inaugurat diferite obiective acolo, erați prezenți cu mine și ați fost și știți ce e acolo. Acum eu vă mai spun un lucru, în orice oraș al acestei țări și al acestei lumi, există și aceste zone mai puțin deschise spre instruire, spre educație, dar rolul administrației este să micșoreze pe cât posibil decalajul. Și acest lucru am încercat să-l fac, investind, dacă vreți, sume importante de bani ca să putem să menținem un nivel de viață acceptabil cât de cât acolo. Ba de multe ori mi-am atras și critica cetățenilor romașcani care spuneau că ei plătesc taxe și impozite și să nu investim acolo către cei care nu plătesc taxe și impozite, ci să venim către ei, să dezvoltăm aceste zone. Și am ținut cont și de părerea lor, dar n-am putut să-i las nici pe cei de acolo. Vorba poetului, să nu-i uităm nici când pe cei mai triști ca noi. Uneori, din cauza situații materiale, din cauza situației familiare, datorită unei lipse de educație, datorită unei implicări, a unei lipse de voință, argumente și factori defavorizanți pot fi găsiți oricât. Dar important este să existe și o implicare. Am căutat chiar și prin această activitate pe legea 416 să încurajăm persoane de acolo beneficiare de ajutor social să facă curățenie, să se administreze. Adică am căutat să fac și acest element de autodeterminare, de autoimplicare, de autogospodărire. Și am încercat să-l dezvolt cât mi-a fost posibil. A venit cineva de undeva din ceruri și a privit de sus și aș da cu părerea, mi se pare, pe lângă faptul că este o reavoință, mi se pare și neprofesionist și o lipsă de onoare și de demnitate, pentru că mai întâi trebuie să cunoști lucrurile, să știi de unde a plecat geneza, să știi cum s-au transformat, să știi ce s-a făcut acolo, ce eforturi s-au depus, unde s-a ajuns și că ce ar mai trebui făcut. Eu vreau să vă spun că de 2 ani și ceva nu mai sunt primarul municipiului Roman. În această perioadă, președintele Consiliului Județean are atribuții în județul Neamț pe linia de administrație. Eu v-am dovedit și știți și dumneavoastră că ați fost alături de mine cu probe că încă în primul an de mandat, în 2008, am făcut ceva pentru acea zonă. Iată că după 2 ani și jumătate de mandat, președintele Consiliului Județean de-abia ajunge să ia la cunoștință. Întreb eu atunci, unde este ignoranța? Unde este lipsa de implicare? Păi, dacă stăm mai mult pe la București, în spatele diferitor lideri politici, mai mult sau mai puțin compromiși, și căutăm acolo să facem tot felul de trocuri și tot felul de înțelegeri, mai mult sau mai puțin obscure, bănuiesc că și acum va începe remanierea guvernului și îl vom avea iar pierdut din județul Neamț,
Eu sunt convins că activitatea politică trebuie făcută. Eu sunt convins că trebuie să faci lobby pentru județul tău. Dar din păcate prea puțin se vede în acești 2 ani și jumătate făcut în județul Neamț. Cu excepția 2-3 drumuri, nu avem un spital regional, nu avem modernizate școli. Vorbim de Roman. Ce a primit Romanul în acești ani? Niște firimituri aruncate, câteva miliarde aruncate în timp ce în spitalul județean din Piatra Neamț se alocă peste 100 de miliarde pe an. Romanului se dau 3-4 miliarde, adică 3-4% când Romanul deservește aproape o treime din județul Neamț. Îi se dă un sprijin pentru a reabilita o grădiniță sau nu știu ce obiectiv de câteva sute de milioane. Adică noi, romașcanii, care până la urmă producem peste 50% din PIB-ul județului Neamț, ne mulțumim cu firimituri și ar trebui să tăcem și să stăm cu capul plecați pentru că cineva, într-un zâmbet sfidător, aruncă niște firimituri romașcanilor. Noi n-am fost obișnuiți să fim tratați așa. Noi am fost obișnuiți să fim tratați cu respect, în demnitate, în onoare. Și vă spun că, de-a lungul timpului, toți președinții din Consiliul Județean au făcut ceva pentru Romanul ăsta. Vreau să vă spun că este cea mai slabă administrație județeană pentru municipiul Roman. Haideți să ne aducem aminte de pe vremea regretatului Raul Bobeanu, apoi Vlad Marcoci, apoi Vasile Pruteanu, ulterior Dumnezeu să-l odinească cu Liță Tărâță. Avem obiective importante realizate în municipiul Roman. Muzee, străzi, școli, spital, secții modernizate. Noi cu ce ne mulțumim acum? Că spunem că ne aruncă niște firimituri, luați și voi câțiva bănuți acolo, de foarte multe ori mai puțin decât o comună din județul Neamț. Păi să înțelegem că nu este o ambiție a lui Leoreanu să vină mai mulți bani către Roman pentru Roman, că Leoreanu-i din Roman. Nu! Romanul este un centru urbanistic care radiază dezvoltare. Romanul radiază cultură, educație. Păi dacă ne aducem aminte numai câți oameni de cultură și ce au lăsat ca amprentă urma lor în municipiul Roman. Și de toate aceste lucruri se bucură și cei din comunele din jurul municipiului Roman. Vreo 27 de comune din județul Neamț, vreo 10 din județul Vaslui, vreo 12 din județul Iași. Iată că ne adunăm la aproape 45-50 de comune care beneficiază de acest element de dezvoltare economică, de radiere, de educație și cultură din municipiul Roman. Prin urmare, Romanul nu trebuie susținut numai pentru ce reprezintă el ca valoare intrinsecă. Romanul trebuie să reprezinte pentru ce exportă el în zonele periurbane. Și de aceea eu spun, eu nu vreau să critic pe nimeni, eu nu vreau să fiu răutăcios. Dacă n-am văzut că cineva se leagă ca boala de omul sănătos, fără să cunoască simptomele bolii, fără să dea o urmă de bună credință și de implicare, nu pot să stau nepăsător știind ce am făcut, știind că am suferit, știind că noaptea la 2 am fost acolo împreună cu dumneavoastră, când datorită unui scurt circuit, dacă vă aduceți aminte, a luat foc acoperișul unui garaj și într-un termen record, pe situații de urgență l-am rezolvat și reabilitat, ne lăsând oamenii în frig, că era tot așa într-o toamnă. Deci căutând să găsim soluții pentru acolo. Partea de canalizare era toată înfundată, era o zonă care puțea, era o zonă care putea să nască o zonă de epidemii, de boli. Și am făcut canalizare acolo în zonă. Am venit și am propus atunci pe master plan și o stație de repompare, căutând să facem lucrurile să funcționeze. Despre asta vorbim. Că știm ce e acolo, știm cu toți, alții descoperă acum Antarctica, nu, e descoperă de mult. Dăm drum la robinet și vedem că curge apă caldă și am descoperit-o. Nu, apa caldă e descoperită de mult. Știm cu toții ce e acolo, știm cu toții ce a fost acolo, știm cu toții de ceea ce ne lovim acolo. Și a existat determinare, implicare, a existat într-adevăr preocupare ca lucrurile să funcționeze. Am depus un proiect la Bruxelles. Nu a fost declarat câștigător pentru a moderniza, pentru a asigura acolo. Lucrurile nu trebuie să oprească aici. De multe ori în activitatea mea administrativă nu am reușit lucrurile din primul pas, din prima încercare. Dar dacă ai arma în mâna ta, și aici mă refer la arma voinței, a demnității, a drzeniei, a profesionismului și a implicării, trebuie să încerci mai departe și să sprijin dacă tot vrei să faci ceva pentru această zonă. Pentru că Romanul este partea județului Neamț, chiar dacă cuiva convine sau nu convine. Nu pot să spun decât bun venit în județul Neamț și bine că luați în sfârșit cunoștință cu realitățile județului.